Bună seara! Vă salut din Vama Siret. Sper că este semnal și se aude și se vede bine. Sunt foarte mulți oameni care s-au mobilizat și de la amiază, de ore bune, au venit aici, în Vama Siret, pentru a-i ajuta pe refugiații care vin din Ucraina. Sunt peste 1000 de persoane, poate chiar a ajuns la 2000, care au trecut astăzi granița, femei și copii, pentru că președintele Zelenski a declarat stare de urgență, mobilizare generală și bărbații cu vârstă între 18 și nu mai știu, cred că până la 60 de ani nu pot să părăsească țara. Sunt femei, bătrâni, copii care fug din calea războiului și vin în România. Autoritățile din nou au fost prinse pe picior greșit. Nu există corturi, nu există tabără. Am văzut că spuneau cei de la ISU că au 200, niște corturi așa de 200 de locuri în cazul în care ar fi nevoie, dar nu au amenajat nimic. Sunt voluntari care au venit aici și ajută. Este frig, oamenii traversează cei mai mulți pe jos, nu au unde să meargă, nu mai găsești niciun loc de cazare. În această noapte în Suceava am văzut că s-au mobilizat mulți și au pus la dispoziție și-au pus casele la dispoziție, spații unde putea fi întinse niște saltele și unde pot să stea temporar acești oameni. Pentru că noi nu ne-am organizat, noi, autoritățile, nu s-au organizat și nu s-au pregătit de parcă nu știam ce urmează. Am văzut niște imagini din Republica Moldova cu o tabără organizată acolo. Mi s-a părut diferența uriașă față de ce vedeți aici și față de ce era în Republica Moldova. Haideți să vă arăt. Aici sunt de la primăria Mijlocul Dragomirnei. Bună seara! Sunt oameni care au venit au adus apă, mâncare cu care să ajute. Erau de la Serviciul Voluntar pentru Situații de Urgență al primăriei. Aici produse de oameni. Apă, pâine, sandvișuri. Dulciuri. Este apă acolo. Bă, aici găsim la cineva? Ați văzut copii, foarte mulți copii.
Da, am văzut că a apărut un comentariu acolo, unul care nu înțelege drama unor astfel de situații, bloc direct și-a luat. Aici în stânga era de au cărnare, transport. А маєте де спати, маєте нічого. Ні, ви кажіть, бо люди забирають. Mame cu copii mici care fug din calea războiului. Și foarte mulți oameni care, uite, la ce ore e? La 12:30 noaptea, aproape 1, stau aici în Vama Siret pentru a-i ajuta pe cei care acum se află într-o situație dificilă. Este o dovadă de solidaritate extraordinară, cum rare ori ne este dat să vedem. Oameni care vin, stau noaptea aici, își pun la dispoziție mașinile, casele, pentru a ajuta oameni pe care nu îi cunosc, necunoscuți. Oameni care au pus câteva lucruri într-un geamantan, au lăsat în urmă tot și pleacă, fug din calea războiului și vin aici, necunoscut poate pentru unii dintre ei. Am toată aprecierea și tot respectul pentru oamenii care se află aici și au venit să ajute în aceste momente când din nou autoritățile au fost prinse pe picior greșit, din nou nu și-au făcut treaba, din nou nu reușesc să se organizeze într-o situație excepțională. Cei care vin dinspre vamă sunt întâmpinați de voluntari care îi întreabă dacă au unde să meargă, dacă îi așteaptă cineva, dacă au cu ce să se deplaseze, dacă au cazare, și cei care pur și simplu au venit în România fugind de război sunt ajutați. Vă spuneam, sunt oameni care se oferă să le asigure transportul, să-i ajute cu cazare, chiar și pentru o noapte, pentru că în Suceava nu se mai găsesc în această noapte cazări sau cu greu mai pot fi găsite cazări.
Aveți nevoie de ajutor? Zara. Bună. Все, они могут помочь. Транспорт, жилье. Потом в отеле уже все забиты. Все забиты. Ну, как тебя зовут? Чай, хочешь чай? Чай? А, платишь? Нет, спасибо. Нет, спасибо. Есть деньги, дайте другим кому-нибудь. Деньги да. Salutare, Bogdan. Bună. Bună întrebarea asta. Așa. Salutare, Bogdan, bună întrebarea. Bogdan zice, mă întreb oare unde sunt militarii noștri în pandemie, era plin la toate colțurile, așa cum în cazul de război zero. Da, îmi amintesc și probabil ne amintim cu toții că era o mobilizare extraordinară. Era Suceava de zici că era sub ocupație, cu camioane, taburi, militari cu Kalashnikov în mână, dar dacă vă amintiți, aveau și corturi, foarte multe corturi pe care le-au instalat pe la Spitalul Județean. Asta mă întreb, nu unde sunt militari, unde sunt corturile alea, că erau foarte multe corturi, asta mă întreb și eu. Unde sunt acum corturile alea? Curdui, Toderica, unde e acolo? La Siret, lângă Vama Siret. Teodora, lasă, Răjeala. Da, ok. Nu văd comentariul ăsta. Aici. Lasă văjeala că nu ai emoție. Dacă nu te pricepi la vorbi, pune mâna și scrie, fă în așa fel încât ceea ce faci să trezească umanitatea și bunăvoința și să găsească fiecare un adăpost. Da, eu nu vreau să trezesc aici emoții, umanitate și bunăvoință. Nu ăsta este scopul meu, nu sunt vânător de emoții. Nu fac acest live ca să strânesc compasiune. Eu prezint lucrurile așa cum sunt. Că aceste lucruri pe care vi le arăt strânesc în dumneavoastră compasiune sau emoție, ăsta este atributul dumneavoastră. Nu vă pot eu
induce sentimente. De fapt, nu vreau să fac asta, că nu ăsta este rolul meu, să vă spun ce să simțiți sau să vă manipulez în așa fel încât să vă creez anumite emoții. Nu. Eu prezint niște lucruri, dumneavoastră le vedeți și pe baza a ceea ce vedeți, vă creați propriile impresii, propriile emoții, dacă este cazul. Așa că, doamna Teodora, cu toată stima, dacă vreți să vedeți aceste lucruri, urmăriți acest live, urmăriți această pagină. Dacă vreți să vedeți emoții sau, nu știu, dacă vreți să fiți manipulată, să simțiți emoții, puteți să urmăriți cu siguranță alte pagini. O să mai vedem niște comentarii. La restaurant, la autogară, la Spartan se oferă o masă. Da, dar trebuie să ajungă oamenii acolo. Adică apreciez inițiativa, dar dar de adevăr pentru refugiații care ajung deja în municipiul Suceava. Propun să se facă un grup. Da, sunt grupuri și nu e nevoie de grupuri. Dacă vrei, poți să vii să ajuți. Nu trebuie să te tragă nimeni de mânecă. Poți să vii tu și simplu să ajuți. Da, nu știu de ce nu văd. Unde sunteți? Nu reușesc să văd toate comentariile, nu-mi dau seama de ce. Doina Glăvan, bună seara. Nu pot fi lăsat să stea afară peste noapte, au copii mici, este... Dacă a fugit, nu-l văd. În fine, am înțeles. Este iarnă, unde sunt reprezentanții județului. Nu sunt lăsați să stea afară pentru că sunt voluntari aici și îi ajută. Dacă nu ar fi fost acești oameni, foarte mulți dintre refugiați nu știu cum s-ar fi descurcat, pentru că mulți dintre ei au venit aici fără niciun plan, pur și simplu au pus mâna pe niște lucruri pe care le-au pus în o geantă și au venit spre România, au fugit din calea războiului. Spuneam, dacă nu erau acești oameni, mulți dintre ei nu știu ce ar fi făcut. Ar fi fost dificil să-și găsească cazare, ar fi fost dificil să-și găsească transport. De asta am o apreciere foarte mare pentru ceea ce fac acești voluntari aici. Da, dacă ar fi fost să rămână în baza autorităților, săraci oameni, chiar nu știu cum s-ar fi descurcat. Ce se întâmplă cu comentariile astea? Ce se aude despre atacul asupra insulei Șerpilor care aparține 80% României? Sebi. Povestea cu insula Șerpilor este foarte complicată. E complicată din ce punct de vedere? Pentru că după Revoluție, înainte de 89, înainte de căderea blocului comunist, nu se punea problema asta pentru că URSS controla tot ce însemna spațiul fostei Uniuni Sovietice, dar și țările din blocul comunist, România, Bulgaria, Ungaria, Polonia, Cehoslovacia. Ori aceste țări nu puteau să se certe între ele sau să aibă pretenții teritoriale pentru că granița fusese stabilită de tătucul Stalin după pactul de la Ialta, știți cu toții. După
căderea blocului comunist în 89, când țările din estul Europei au început să-și manifeste intenția și dorința să facă parte din organizațiile europene, din Uniunea Europeană și din NATO, una dintre condițiile ca aceste țări să fie acceptate era să nu aibă probleme, dosare deschise, da? Revendicări teritoriale, probleme cu vecinii, eventuale riscuri de securitate, adică să nu vină, să nu aducă în UE sau în NATO riscuri de securitate. De asta o condiție pentru România a fost să avem semnate tratate cu toate țările vecine, prin care să recunoaștem și să stabilim definitiv granițele. România a semnat tratate cu toate țările vecine, cu Bulgaria, cu Serbia, cu Ungaria, cu Ucraina, prin care am stabilit, am recunoscut că acestea sunt granițele pe care le recunoaștem cu toții și nu avem pretenții teritoriale. Ori insula Șerpilor a fost singurul, să zic, punctul pe care nu s-a înțeles România cu Ucraina și de asta ne-am asumat și noi și Ucraina să acceptăm arbitrajul internațional și arbitrajul internațional a stabilit că insula Șerpilor aparține Ucrainei, dar ne-a dat nouă o parte din apele teritoriale. Ori istoric, dacă vrei să vorbim, putem să vorbim despre insula Șerpilor, dar pe o mașină de la cu număr de MAI de mă sunt acolo, dar insula Șerpilor, am zis, România a cedat-o complet Ucrainei în momentul în care a acceptat arbitrajul internațional care a stabilit că aparține Ucrainei. Din prima am crezut că aici se ajunge, ne spune Caterina. Ce se întâmplă, întreabă Marius. Ce se întâmplă e că vin refugiați din Ucraina și oamenii s-au mobilizat să îi ajute, pentru că autoritățile nu fac asta. Bună dimineața, bună dimineața. Da, văd și câteva mesaje. Scrie Alin, Ionuț Ionescu, luați acasă pe toți, frații voștri, tot așa făceau și ei dacă era situația inversă. Alin, eu am învățat de-a lungul timpului am învățat să nu confund oamenii cu conducătorii. Am învățat să nu o acuz pe mama care trece pe aici cu copilul de mână de politica greșită pe care au dus-o conducătorii statului ucrainean față de etnicii români, de exemplu, de acolo, da? Pentru că cam asta este una dintre principalele probleme în relația României cu Ucraina, faptul că au fost desființate școlile cu predare în limba română, au fost scoase manualele în limba română din școli. Nu există drepturi, de exemplu, drepturile pe care le au minoritățile române nu există absolut deloc acolo, ba chiar și cele puține care erau au fost anulate. Ori asta spuneam, să ajuți o persoană în nevoie nu este un act politic. Și nu confund, uitați-vă, da?
mame cu copii în căruț. Eu nu confund această mamă, nu o confund cu conducătorii statului ucrainean care au stabilit această politică, da? Corect, așa e cu insula, așa e planam. Asta e, așa se întâmplă lucrurile. Am o rugăminte către toți românii, frații noștri, ajutați persoanele care sunt nevoite să lasă casele, căci numai Dumnezeu știe ce se poate întâmpla mâine. Într-adevăr, cei care pot să ajute și vor să facă asta din propria dorință, sunt rugați să o facă. Ce nu văd comentarii? Iulian Cătălin, oare are rost Dinu? Nu ar fi mai bine să lăsăm statul să-și facă treaba în acest caz? Eu zic că tot timpul are rost să ajuți o persoană care are nevoie. Niciodată nu cred că ar putea să spui că nu are rost. Elena, salutare! Ce faci? Veni și eu până aici să văd. Ok. Am văzut că îi mobilizare, vin oameni, ajută. Da, dar din partea autorităților nu văd imobilizare. Nimic. Deloc. Nu știu Unde ce sunt taberele alea? De cât timp ești aici? Unde? Vreo 3-4 ori. Vreo 3-4 ore. Hai, simt. Stai că ne... Poliția de frontieră. Cum... zi-mi la cât două chestii. Așa. Zi-mi la că cum ți se pară oamenii care trec? Oamenii sunt foarte fricoși. Unii nici nu vor să stea de vorbă cu noi. În cauza că nu știu la ce se gândesc ei. Și alții caută ajutor de la noi. Noi îi putem da și noi o mână de ajutor. Am văzut că unii dintre ei vin nepregătiți, adică nu au un plan ceva, nu au unde să stea. Toți sunt luați pe surprindere, știi? Mhm. Mi pare rău, foarte rău pentru ei. Îi ajutăm și noi cum putem, cu un ceai cald, cu o cazare. Da, Foarte multe mame cu copii sunt, din câte am înțeles, pe bărbați între 18 și 60 de ani îi oprește la vama. Asta e cea mai mare supărare. Când vezi că vin doar femeile și copiilor. ar trebui să existe o organizare aici de partea statului, să zic, unde este Crucea Roșie, unde sunt pompierii, o ambulanță aici ar trebui să fie pentru primul ajutor. Cred că nu este nimic, doar o echipă de jandarmi și asta tot. Flutur doarme, nu-l interesează. El e la tăguri de turism sau Da. ceva. Este ocupat cu altceva. Da. De asta ziceam și eu că corturi au, sigur că le-am văzut acum 2 ani că erau instalate pe Suceava, să zic un exemplu, dar
Nu e de ajuns. Nici, Acum nu sunt. gândește că nici măcar nu o să în stare să aibă, Eu zic, să aibă becuri pe strada asta. Nu e iluminat, nu e nimic. eu ziceam așa de o primă necesitate, știi, să ai, nu știu, niște corturi, tot așa, de prim, nu neapărat să doarmă oamenii sau ceva, dar de prim ajutor, de un punct Sau un grup de, sanitar, un punct de nimic nu prim este ajutor, o chestie de asta, da, într-adevăr. Nu există organizare praf, de parcă nu știa nimeni. Totuși, este o zi de o. Uite, îmi scriu aici, îmi scriu aici oamenii la comentarii că este extraordinar ce fac voluntari, nu renunțați, știi? Asta e Dai mesajul. seama, nu ai cum, ți se rupe inima când vezi aceste suflete. Plângând, foarte mulți au ieșit plângând din oameni. Tu vorbeai ucraineană, nu? Când am văzut sau nu? Nu suport, am confundat, era cineva. Eram curios așa ce... Am curios ce zic oamenii, ce povestesc oamenii care vin acolo. Andrei v-a aflat la graniță, da? Bună dimineața, mulțumesc pentru live. Mihaela Cundrache, Doamne, ai grijă de oameni aceștia, mă doare sufletul când văd și copilași, într-adevăr. De asta mă gândesc și eu, ce aș face într-o situație de asta. Și o fetiță are 7 ani, nu știu ce aș face. Da, scrie aici cineva că sunt și comentarii de urâte, din păcate nu, că serios le-aș șterge pe cele care sunt nepotrivite, dar nu le văd. Uitați, mame cu copii în spate. De ce să... De ce să scrii un comentariu urât? Ce vin are această mamă și acest copil pentru acest război? Vă ajutăm cu transportul? Avem, avem. Aveți transport? Da, știu că și în Iași s-a deschis centre pentru donații de perisabile și haine pentru refugiați. Ai idee dacă au apărut și în București? Nu știu, organizarea se face mai ales pe Facebook. A venit și Eurolook Trans. Da. Aveți ceva cald acolo? Cafea, am cumpărat... Da, dați-mi un ceai, vă rog. Am venit să
că a început să mă strâng așa pe la spate. Era că... Farele se le-a spălat. Figut. Da. O secundă să spun asta, cred că mi strâng la bateria. Eu sunt un pic clicești. Așa. Asta. Ce noi nu geacă tare ceva acolo. Ce ai? Da, zic, dar nu pe acolo, curge că... Dar nu știu cum să le folosim. Nu, Cred că nici nu mai funcționează asta bine. Dar nu, că n-ai trebuie, cred că scos mai asta să- capacul. Vezi, ok, am venit o leacă, să iau o leacă de ceai de la băieți, că a pus să mă strângă și pe mine pe la spate, springut. Aveți pahare de unică folosință? numai dacă le spălați asta. Vă dăm noi apă de spălați dacă vreți. Da, da. Măi, un corn cu ciocolată, ceva dulce, o Eugenie, nu prinde bine? Eu măcar. Câte pahare vă trebuie? Păi da, noi avem foarte mult ceai acolo și 2, 3, mai dacă vreți, dădeam. le spălăm. Două, trei avem, mă refer Stai dacă să aveți... scot. Unde am putea găsi pahare? Este bar aici? Unde? Nu știu dacă este. Dar nu știu, în oraș poate, dar trebuie să fie închis tot. Închis totul, cum am uitat acum când am venit. Cum e? Ceață, nu? Nu? Nu cred că e bine. Nu? Ah. Am apă și în direct. Bă, asta zic. Eu eram aici, credeam că e... se vede că sunt. Ce faci? Să vă ce faci? Hai zi, hai cu mine. Da, am luat un ceai că e frig aici. Da, aveți un sac ceva pentru... Nu, dați-l Mersi foarte fain. Da, mi-am înghețat mâinile. Cred că o să... Cred că o să mă duc mâine am dimineață trebuie să mă trezesc, am la 7 direct la intermedia și apoi iar am treabă să prind câteva ore de somn. Asta este, asta se întâmplă aici în Siberia, în mobilizare și o dovadă extraordinară de solidaritate ce am știut și aici. O dovadă extraordinară de solidaritate în momentul în care statul nu a reacționat, reacționează foarte lent, nu reușește să-i ajute deloc și cu nimic pe acești oameni. Spiritul civic al acestor oameni a demonstrat că există umanitate și nu rămânem indiferenți în momentul în care vedem oameni care au nevoie de oameni și copii, pentru că bărbaților este interzis să părăsească Ucraina. Zice că avertizare din cauza temperaturilor scăzute se duce bateria, da. Se duce bateria.
stimă, toată aprecierea, tot respectul pentru acești oameni care stau de câteva ore aici, au venit la o bucată de noapte, unii sunt de ziua la amiază și ajută acești oameni care nu au nicio vină pentru că a pornit acest război și fug din calea acestui război pentru că vor să se protejeze pe ei, să-și protejeze copiii, pentru că nu vor să riște nimic într-un război care nu le aparține și cu care nu au nimic. Vin în țara noastră și uite că, din fericire, chiar dacă autoritățile nu au reacționat, au dat peste oameni care au ales să-i ajute. Este frig, frig. Nu știu cât îmi arată aici. Mi arată 3 grade, ciudat, se simte de parcă ar fi mult mai frig. Se simte de parcă ar fi mult mai frig. Mi-a înghețat mâna pe trepied. Nu mai fiți așa credule, vin în țară ca refugiați să obțină acte, să ajungă în Europa, stați calm că România nu are ce să le ofere, dar mulți dintre ei probabil au deja și cetățenie română, nu e un mister faptul că mulți români din Ucraina au obținut și cetățenie română, ceea ce este foarte bine, pentru că măcar cu atât a putut să-i ajute statul român, iar mulți dintre ei preferă să se ducă mai departe în vestul Europei, așa cum foarte mulți români au preferat să se ducă mai departe în restul Europei. De ce? Din cauza modului în care acest stat a funcționat până acum. Așa cum românii noștri, populație imensă din Suceava, din Botoșani, din Neamț, au plecat în Italia, în Spania, în Belgia, în Anglia, în Danemarca, oriunde, așa și ei, evident, au mirajul vestului. De ce să ne mire că vor oamenii să se ducă în vest? Și nu înțeleg ce ar fi o problemă asta. Bun, acum am vorbit despre acești voluntari care au făcut această treabă extraordinară. Cât mai am 5% baterie și se închide telefonul. Vreau să vă mai zic așa despre conflictul din Ucraina, dacă nu ați urmărit. Rusia este în ofensivă, a fost o primă zi ieri. A început cu bombardamente, au fost bombardate aeroporturi și obiective militare, depozite de armament și alte obiective cu alte obiective militare. Apoi a urmat o ofensivă terestră. Au atacat din toate părțile, din nord, din Belarus, din est, dinspre regiunile din Rusia, dinspre granița cu Rusia, din sud, din Crimea. În sud au ocupat deja, a fost un scop strategic al lor, atacul din Crimea. Au reușit să ocupe cel puțin o suprafață de cel puțin 50 de kilometri, au avut un avans de cel puțin 50 de kilometri și și-au asigurat accesul la sursa de apă potabilă, pentru că aveau conflictul cu Ucraina și Ucraina a refuzat să mai furnizeze apă potabilă pentru Crimea, pentru că Crimea aduce lipsă de această resursă foarte importantă.
Din vest sunt lupte pe linia de demarcație Donetsk-Luhansk și sunt lupte acolo. În Harkov este iarăși o ofensivă terestră. În lupta cea mai, să zic, aprinsă se dă în jurul capitalei, care este și mult mai bine apărată, capitala Kiev. A fost un aeroport capturat de forțele ruse undeva după amiază, în jurul amiezii, după amiezii, au capturat un aeroport din periferiile Kievului cu trupe aeroportate. Au fost un desant de parașutiști acolo, au reușit să ocupe aeroportul și vreau să facă acolo un cap de pod prin care să aducă mai multe trupe pentru a ocupa Kievul. Dar înțeleg că a reușit armata ucraineană să recupereze acum în cursul nopții. Să vedem. Oricum, informațiile de acolo vin, nu aș spune greu, dar este greu să le verifici. Ceea ce v-am spus până acum reprezintă doar informații verificate. Eu urmăresc de mult acest conflict în general, sunt cei care mă cunoașteți, știți că sunt istoric la bază și urmăresc așa conflictele militare de pe planetă și am urmărit și acest conflict încă dinspre sfârșitul anului trecut, așa de prin noiembrie, decembrie, când abia a început să apară indicii că ar putea să se pregătească ceva acolo și am câteva surse în care chiar am încredere și în general prezintă informații verificate și cam tot ceea ce v-am spus, repet, reprezintă informații verificate. Lucrurile sunt complicate, nu știm ce urmează. La ceea ce putem să ne dăm seama, așa, la o analiză simplistă, ar fi că capacitatea armatei Ucrainei de a respinge această invazie rusească este limitată, având în vedere numărul mai mic de soldați, tehnica militară de care dispun. Ar fi așadar în inferioritate. Asta poate fi până la un moment dat compensată cu îndrăjirea cu care acei oameni ar vrea să-și apere țara, așa că nu cred că poate nimeni să spună acum ce se va întâmpla, dar e clar, este foarte probabil ca armata rusă să fi întâmpinat o rezistență mai mare decât s-ar fi așteptat. Desantul a fost distrus, Vasea Macovei, da. Ok, mulțumesc tuturor celor care ați urmărit. Fie că n-aveți somn, știu că poate avea un impact destul de mare o astfel de veste. Poate să creeze așa o stare de agitație, să știi că e un conflict militar deschis la granița noastră, da, în estul țării. Știu că e poate să stârnească așa o stare de neliniște și unii dintre voi poate nu aveți somn, alții știu că poate sunteți la muncă în schimbul 3 sau ne urmăriți din diaspora pe alte fusuri orare. Așadar, mulțumesc pentru că ați urmărit. Chiar am vrut să vin aici la Siret să vă arăt
tuturor și văd că au fost foarte multe persoane care urmăresc acest live și chiar am vrut să vedeți faptul că există oameni care, fără să fie trimiși de cineva, doar pentru că așa au considerat și așa au simțit, în momente în care statul a picat examenul, oamenii au reacționat și au venit și i-au ajutat pe cei care aveau nevoie. Și cred că astfel de exemple, astfel de situații trebuie să fie prezentate și astfel de exemple trebuie să fie arătate, pentru că astea sunt lucruri pe care ar trebui să ne definească pe noi ca societate, da? Empatia cu cel de lângă noi, cu cel care se află într-o situație grea, într-o situație dificilă, cu cei care au nevoie de ajutor. Dacă putem să-l oferim, este cu atât mai bine. Irina, din păcate, cine nu a avut pașaport, nici măcar nu a reușit să plece. Vă referiți la bărbați sau la femei? Da, pentru că bărbaților le este interzis, este ordinul de mobilizare, este ordinul de chemare sub arme a bărbaților și bărbaților nu le este permis să părăsească teritoriul țării pentru că sunt considerați, da, trebuie să-și servească patria în acest război de apărare. Ok. Nu mai știu unde eram. Spuneam că trebuie să prezentăm astfel de exemple. Eu vă las. Mulțumesc. O să monitorizez în continuare cu atenție situația din Ucraina și situația de aici, de la vamă, pentru că aceștia sunt primii oameni care au venit. Gândiți-vă că vor veni mult mai mulți. Eu nu vreau să panichez, niciodată nu a fost intenția mea să panichez, din contră. Sunt genul de persoane care încearcă tot timpul să asculte vocea rațiunii și să încerc să fiu rațional și încerc să nu mă duc după fent, așa să zic, să folosesc o expresie. Dar acesta este primul val. Sunt cei care erau hotărâți, deja luaseră această decizie și deja știau probabil că vor pleca în cazul în care chiar va fi un război, și sunt cei care au luat decizia cel mai ușor și au luat copiii de mână, au pus două haine într-un geamantan și au plecat. Dar urmează alții pentru care poate decizia va fi mai greu de luat sau care, nu știu, așteaptă să își organizeze mai bine plecarea și vor veni din ce în ce mai mulți. Unii care poate vor dori să rămână în Suceava, aproape de granița cu Ucraina, aproape de casa lor, alții care poate, într-adevăr, vor să meargă undeva într-o țară din vestul Europei. Dar eu consider că trebuia statul român să fie pregătit pentru cei care nu au altă variantă și altă soluție. Trebuia statul român să fie pregătit și să le pună să îi ajute cu cazare, cu transport, cu, nu știu, o masă caldă, un ceai cald în prima zi, a doua zi, până te dezmeticești, până te dumirești, până vezi ce se întâmplă în jurul tău, până înveți să te descurci poate într-o țară care este străină. Noi ne gândim la cei mai mulți dintre cei care vin că ar fi românii din nordul graniței, dar nu,
din calea războiului nu fug doar români de acolo, fug și ucraineni care nu știu limbă, nu știu zona, nu știu să se descurce, nu știu alfabetul latin, habar au, nu știu. E dificil, sunt oameni care fug de acolo. Și ar trebui să existe translatori, corturi de prim ajutor, cum spunea foarte bine, niște toalete acolo în zonă. Sunt atât de multe lucruri mici, mărunte, care nici măcar, culmea, nici nu sunt costisitoare. Nu pot să zic că sunt niște lucruri care, dom'le, ar fi costat atât de mult și nu puteam, nu știu, era nevoie de bani, nu aveam în bugetul Consiliului Județean bani ca să aducem 2 toalete ecologice acolo, că costa o avere. Nu, e vorba despre cheltuieli foarte mici, lucruri foarte mici, dar care ar fi făcut o diferență uriașă și lucruri care ar fi contat foarte mult. Pe mine mă miră, nu? Că avem un premier care este general cu nu știu câte stele, Nicolae Ciucă, și care a fost el prin teatre de operațiuni în afara țării, nu? Unde a fost? În Kosovo sau unde a fost? Pe mine mă miră că un militar, dar un fost militar aflat în fruntea guvernului, nu a organizat mult mai bine situația asta, pentru că el ar fi trebuit să știe exact ce se întâmplă în cazul unui conflict militar, care sunt urmările pentru țările vecine, ce se întâmplă, de ce este nevoie acolo. Nu? Da, în fine, m-am aprins. Și am... Dar nu, n-ai cum. N-ai cum să nu te enerveze, să nu te scoată din sărite când vezi astfel de situații, când vezi, nu știu cum să zic, indiferență, lipsă de lipsă de viziune, de pregătire, de care să fie motivul pentru care nu... În fine, oameni buni, e târziu, uite, 1:30, mergeți la somn, mâine urmează o nouă zi grea, mă duc și eu să prind câteva ore de somn și dacă puteți, ajutați. Dacă nu, măcar, nu știu, un gând bun pentru acești oameni nevinovați. Despre Putin, despre Zelinski, despre parlamentarii din Duma Rusiei, din Parlamentul Ucrainei, despre ai noștri, despre ai lor, despre aia din NATO, despre aia din UE, despre ăștia. Puteți să spuneți ce vreți, să îi înjurați, să le criticați, să le spuneți de toate. Dar pentru acești oameni care vin cu copiii în brațe aici, fugind din calea războiului, eu zic că ar trebui să avem doar gânduri bune. Noapte bună! La revedere!